Bună ziua, dragii mei telespectatori! Bun veniți din nou pe canalul nostru, unde vă aducem cele mai uimitoare și inexplicabile povești din România și din întreaga lume. Numele meu este Vlad și astăzi vă voi povesti o descoperire care va schimba pentru totdeauna tot ceea ce credeam că știm despre istoria planetei noastre. Ați visat vreodată să descoperiți o formă de viață care să fi supraviețuit mii de ani înghețată în timp? Ați fost curioși să știți ce secrete ascund ghețarii noștri din Carpați și ce misterioase creaturi ar putea trăi în adâncurile gheții milenare? Povestea de astăzi este despre o echipă de pescari români care, în timpul unei expediții pe un lac înghețat din retezat, au făcut o descoperire care îi va urmări pentru totdeauna. Protagoniștii noștri sunt 3 pescari experimentați din județul Hunedoara, care au descoperit ceva în interiorul unui aisberg care s-a topit după 1000 de ani. Ceea ce au găsit acolo a fost atât de extraordinar și de neașteptat, încât a atras atenția întregii comunități științifice mondiale și a schimbat complet înțelegerea noastră asupra vieții pe Terra. Înainte să începem această incredibilă călătorie către necunoscut, vă rog frumos să apăsați butonul de subscribe și să activați clopoțelul pentru notificări. Dacă această poveste vă va fascina așa cum m-a fascinat și pe mine, nu uitați să lăsați un like și să distribuiți videoclipul prietenilor voștri care iubesc misterele științifice și descoperirile extraordinare. În comentarii, vă rog să-mi spuneți din ce țară și din ce oraș ne urmăriți. Mi-ar plăcea foarte mult să știu cât de departe ajung aceste povești uimitoare și să simt această conexiune specială pe care o avem împreună. Pregătiți-vă pentru o aventură care vă va demonstra că natura încă ne poate surprinde cu cele mai incredibile miracoluri și că planeta noastră ascunde încă secrete despre care nici măcar nu îndrăznim să visăm. Pe data de 14 februarie 2024, într-o dimineață cristalin de iarnă, când temperatura coborâse la minus 20 de grade Celsius, 3 pescari experimentați din Hunedoara au plecat într-o expediție de pescuit la Copcă, pe lacul Bucura din munții Retezat. Echipa era formată din Gheorghe Marinescu, un pescar cu peste 30 de ani de experiență, Ion Popescu, ghid montan și specialist în pescuitul de iarnă, și Radu Munteanu, biolog specializat în ihtiologie și pasionat de pescuitul sportiv. Scopul expediției era să testeze o nouă zonă a lacului care, conform informațiilor primite de la alți pescari, pare să aibă o populație bogată de păstrăvi și clin. Lacul Bucura, situat la o altitudine de peste 2,40 de metri, este cunoscut pentru apele sale cristaline și pentru peștii de calitate excepțională, dar în acea perioadă a anului, accesul este extrem de dificil din cauza zăpezii și a condițiilor meteorologice extreme. Era o dimineață perfectă pentru pescuit, povestește Gheorghe Marinescu. Cerul era senin, vântul era inexistent și gheața pe lac era solidă și transparentă. Avea o grosime de aproape 1 metru, ceea ce ne permitea să ne mișcăm în siguranță și să săpăm găuri pentru pescuit, fără niciun risc. Echipa și-a stabilit baza temporară pe malul nordic al lacului, într-o zonă protejată de vânt și cu o expoziție bună la soare. Aveau echipament complet pentru pescuitul de iarnă, burghie speciale pentru găurit gheața, undinici de iarnă, momeală vie și artificială și echipament de supraviețuire pentru condiții extreme. De asemenea, Radu avea cu el și echipament științific pentru testarea calității apei și pentru colectarea de samples biologice. Prima parte a dimineții a decurs conform planurilor. Au săpat 6 găuri în gheață la distanțe strategice și au început pescuitul sistematic. În primele 2 ore au prins câțiva păstrăvi de mărime medie și un clin impresionant, de aproape 2 kg, ceea ce îi făcea foarte optimiști pentru continuarea expedition. Dar pe la ora 11, în timp ce Ion săpa o nouă gaură în gheață într-o zonă mai adâncă a lacului, burghiul a lovit ceva neobișnuit. În loc să treacă prin gheața uniformă pe care o așteptau, burghiul a întâlnit o rezistență diferită, ca și cum ar fi fost un obiect solid îngropat în gheață. La început am crezut că era o piatră sau poate niște lemne care căzuseră în lac și înghețaseră acolo,
explică Ion. Dar când am continuat să sap cu precauție, am observat că forma obiectului era prea regulară pentru a fi naturală. Părea să fie ceva artificial sau maybe o structură care nu trebuia să fie acolo. Intrigued de această discovery, cei 3 pescari au decis să investigheze mai atent. Au folosit lanterne puternice pentru a privi prin gheața transparentă și au fost șocați să vadă că sub stratul de gheață se afla ceea ce părea să fie un bloc masiv de gheață de culoare diferită, mai închisă și mai opacă decât gheața obișnuită a lacului. Radu, cu cunoștințele sale științifice, a fost primul care a realizat că se aflau în fața unei situații neobișnuite. Culoarea și textura acelui bloc de gheață erau complet diferente de gheața normală, observă el. Era evident că nu se formase în același timp cu gheața superficială a lacului. Părea să fie mult mai veche și să aibă o composition diferită. Folosind un combination de burghie și unelte de tăiat, echipa a început să lucreze sistematic pentru a accesa blocul mysterious de gheață. Era o muncă anevoioasă și periculoasă, pentru că trebuia să fie very careful să nu destabilizeze gheața pe care stăteau și să nu risce să cadă în apă. După aproape 3 ore de lucru, au reușit să creeze o deschidere suficient de mare pentru a observa mai bine what se află sub gheață. Ceea ce au văzut i-a lăsat fără cuvinte. Blocul de gheață nu era de origine naturală. Era what părea să fie un iceberg real, cu straturile și pattern-urile characteristics acestor formațiuni geologice. Când am realizat că era un iceberg adevărat, povestește Gheorghe, am fost complet șocați. Cum putea să existe un iceberg la această altitude într-un lac din Carpați? Era something că nu avusese logic pentru geografia și climate din zonă. Dar cea mai extraordinary discovery a venit când au continuat să examineze icebergul cu attention mai mare. În interior, printr-o layer de gheață relativă transparentă, se puteau vedea contururile vague ale unor objects sau forme care păreau să be organic în nature. Nu erau simple inclusions de particule sau debris, but shapes care suggested mojna, presence de living organisms preserved în gheață. Radu a recunoscut imediat significanța scientifică a discovery. Dacă într-adevăr erau organisme vii preserved în iceberg, explică el, această discovery could revolutionize understanding nostru asupra adaptării biologice și asupra capacity unor forms de viață să survive în condiții extreme pentru periods extraordinar de lungi. În acel moment, cei 3 pescari și-au dat seama că nu mai erau în fața unui simplu pescuit de weekend, but în fața unei potentially momentous scientific discoveries. Au luat photos detailed ale icebergului și au begun să planifice cum să continue investigation într-o way care să preserve integrity discovery while ensuring their own safety. Am înțeles că trebuia să contactăm authorities scientific, concluded Ion. Aceasta nu era something pe care o puteam handle doar noi 3. Era need pentru experți și equipment specialized pentru a investigate properly ceea ce descoperisem. În acea seară, în timp ce se pregăteau să petreacă noaptea într-un shelter improvised pe malul lacului, cei 3 pescari știau că viețile lor se schimbaseră pentru totdeauna. Discovery accidental a icebergului în lacul Bucura urma să deschidă questions fundamentals about geology local și despre possibility că extinct forms de viață could still be alive, preserved in ice for thousands de years în heart României. În dimineața următoare, cu primul răsărit de soare care ilumina picurile înzăpezite ale retezatului, cei 3 pescari au început o investigație mai sistematică a icebergului Mysterious. Radu, cu background-ul său științific, a coordinate efforts pentru a document discovery comprehensive și pentru a determine next steps important pentru research. Using equipment improvised din tools de pescuit și some instruments științifice pe care le avea cu el, Radu a început să take measurements precise ale icebergului. Discovering era chiar mai impresiv decât initially thought. Icebergul had dimensiuni de approximately 5 metri lungime, 3 metri lățime și 2 metri înălțime, size substanțial, care suggested că fusese format într-un environment very different din current conditions ale lacului.
Prima observation était că icebergul era positioned într-un angle care suggested că se settled in lake bottom many years ago, reported Radu. Straturile de gheață care se formase above it indicated că had been acolo pentru cel puțin several decades, possibly much longer. Pentru a avea better view ale contents din interior, Iona used knowledge său de ice climbing pentru a crea mai multe access points în iceberg. Working careful cu small tools, he managed să remove layers de gheață exterior pentru a expose clear sections unde contentul was visible. This painstaking work took several hours, but revealed details care era extraordinary. Can first clear section devenize accessible, describes Ion, could see distinctive sea erau indeed organism biological in interior. Not just fragments or remains, but what appeared to be complete organisms preserved in perfect condition. Most shocking was că some păreau să show signs de movement when exposed la light. Gheorghe, cel mai experimental dintre cei trei în observation de fish behavior, noticed că when they directed flashlight către certain organisms in ice, there eram subtle changes in coloration și positioning. Era ca și cum creatures erau responding la light stimuli, observed el. După decades de fishing, știam că healthy fish respond la light in specific ways și what was seeing suggested că organisms in ice erau încă somehow alive. Adidason. Pentru a better understand what they erau observing, Radu created a systematic documentation process. Photo-ed every angle al icebergului, note detailed observations despre size, coloration și apparent behavior al organisms. She begins to develop theories about how they could have survived in frozen state for such long period. Based on knowledge meu despre cryobiology, explains Radu, știam că certain organisms can enter state de suspended animation când subjected la extreme cold. This process, known ca cryogenic preservation, allows complex biological systems to survive periods care would otherwise be fatal. One dintre most remarkable observations era că organisms appeared to be forms de fish, care nu resembled any species known in local environment. They had distinctive characteristics, unusual coloration, body shapes care suggested adaptation la very cold water, și appendages care were uncharacteristic pentru known fish species din Romanian waters. Morphological features suggested că aceste organisms had evolved an environment very different in current lake ecosystem, notes Radu. Possibility care began to emerge was that they were remnants din ancient ecosystem care had been preserved when dramatic climate changes had occurred in region. As day progressed și temperature increased slightly, team noted că some sections ale icebergului began to show signs de melting. This created both opportunity și urgency, while melting provided better access pentru observation, also threatened to compromise preservation, care had maintained organisms for so long. Could see că some the smaller organisms in outer layers al ice erau beginning to show more pronounced movement, described Gheorghe. Era ca și cum warming temperature was gradually reactivating biological functions care had been dormant pentru centuries. Pentru a preserve discovery și pentru a obtain professional scientific evaluation, Radu made decision to contact colleagues din academic community. Used satellite phone pentru a reach Professor Dr. Elena Georgescu din University of Cluj, one of Romania's leading experts in marine biology și extreme environment adaptation. When described discovery la Professor Georgescu, recalls Radu, initial reaction was skepticism. Idea că complex organisms could survive frozen pentru extended periods in natural environment seemed almost impossible. But when sent photographs print phone, her response changed completely. Professor Georgescu recognized immediately that discovery was potentially revolutionary for biological science. She arranged pentru specialized team to be dispatched la location as soon as weather conditions permiteau helicopter access la remote mountain lake. In meantime,
cei 3 pescari established continuous observation schedule pentru a monitor any changes in organisms' condition și behavior. They noted că, as ice continued to melt throughout day, more organisms became visible, și several showed increasingly clear signs to biological activity. Most extraordinary observation came in late afternoon, reports ION, when one de large organisms, appeared to be fish the approximately 30 centimeters longime, began to exhibit clear swimming motions within melted pocket de water care had formed in ice. It was unmistakable evidence the organism was not just preserved, but actually alive, și functional. This realization created profound sense de responsibility pentru team. They understood that they erau witnesses la potentially historic scientific discovery, but also that they had obligation to protect organisms din unnecessary risk while awaiting professional scientific intervention. Am realizat că i-am în fața unei descoperi care could revolutionize understanding despre biological adaptation și survival, concludes Radu, but knew că handling it improperly could destroy evidence sau harm organisms care had survived incredible journey through time. Ia acea seară, în timp ce waited pentru specialized scientific team să arrive, cei 3 pescari maintained constant vigil over iceberg și its precious contents. They knew the next few days would determine whether remarkable discovery would contribute la advancing human knowledge despre life's extraordinary capacity pentru survival in extreme conditions, sau would become just another mystery lost la inadequate preparation și resources. In darkness care descended over Mountain Lake, lights din their camp mixed cue occasional flashes din cameras, documenting slow but steady emergence. The what appeared to be living fossils din ancient world preserved in Romanian ice pentru over 1,000 years. Pe data de 17 februarie, la exact 72 de ore după descoperirea inițială, primul elicopter științific a aterizat pe un camp improvizat pe malul lacului Bucura. Echipa de specialiști era condusă de profesor dr. Elena Georgescu de la Universitatea din Cluj și includea dr. Mihai Popescu, specialist în biologie extremofilă, dr. Cristina Moldovan, expert în paleobiologie, și ING, Adrian Rusu, responsabil cu echipamentul de conservare și laborator mobil. Când am văzut pentru prima oară icebergul, povestește profesor Georgescu, am înțeles imediat că mă aflam în fața unei descoperiri care putea schimba fundamental înțelegerea noastră asupra limitelor biologice ale vieții. Dimensiunea și starea de conservare erau cu mult superioare a ceea ce anticipasem pe baza descriptions și fotografiilor. Prima măsură luată de echipa științifică a fost stabilirea unui perimetru de securitate în jurul icebergului și instalarea echipamentului de monitoring pentru a înregistra în timp real orice modificări în condițiile organismelor. Dr. Popescu a coordonat instalarea de sensors pentru temperatură, pH, oxygen levels și activitate biologică. Cea mai spectaculoasă confirmare a vitalității organismelor a venit când echipa a folosit equipmentul ultrasonic pentru a analiza activitatea cardiacă și metabolică a creatures din interior icebergului. Results erau unechivocal, raportează dr. Popescu. Multiple organisms demonstrated measurable cardiac activity, brainwave patterns și metabolic functions, toate consistent cu forms de viață în suspended animation rather than death. Dr. Moldovan a început clasificarea taxonomică a speciilor visible prin gheață și a făcut descoperiri uluitoare. Am identificat cel puțin 12 specii distincte de fish și aquatic organisms, 9 dintre care match any known species din current Romanian freshwater ecosystems, explică ea. Morphological analysis suggested că belonged la ecosystem care existed in region când climate was substantially different din today. Cea mai fascinantă descoperire a fost când Dr. Moldovan identified ceea ce appeared to be remains de plante aquatic și microorganisms care, based pe analysis preliminary, dated back approximately 200 years
placing them in medieval period, când climate in region was significantly warmer și vegetation much more diverse. Aisbergul părea să be capsuled in time, care preserved complete ecosystem snapshot din period când region experienced very different environmental conditions, observes Dr. Moldovan. Era ca și cum nature had created natural museum, care maintained representative samples din ancient biosphere. Pentru a understand better cum organisms survived such extended period, Dr. Popescu conducted detailed analysis the ice composition. She discovered că ice had unique characteristics care suggested formation într-un environment cu high mineral content și specific chemical properties care enhanced preservation capabilities. Ice wasn't ordinary frozen water, expliqued Dr. Popescu. Had concentrations de salts și minerals care created natural cryoprotective environment, similar to what scientists use in laboratory pentru a preserve biological samples pentru extended periods. Natural chemistry el original lake appeared to have provided perfect conditions pentru biological preservation. Cel mai exciting moment came când team decided to attempt controlled thawing de one small section pentru a observe direct biological reactivation. Using precision heating elements și sterile water, they carefully melted limited area și watched ce se întâmpla cu organisms as they were gradually exposed la normal aquatic environment. Results weren't beyond our most optimistic expectations, recounts Professor Georgescu. Within minutes to being placed in warm water, organisms began to exhibit normal swimming behavior, feeding responses, și all classic indicators de healthy aquatic life. Era absolut miraculos să witness reactivation de life după so many centuries. Video documentation the reactivation process showed clear evidence că organisms not just survived their millennial imprisonment, but retained all essential biological functions. Fish demonstrated normal swimming patterns, responded appropriately la food stimuli, și showed no apparent degradation in cognitive sau physical capabilities. Professor Georgescu contacted immediately colleagues din international scientific community pentru a share discovery și pentru a coordinate broader research effort. Response was unprecedented, reports EA. Universities din Germany, United States și Japan all expressed immediate interest in collaborative research opportunities. Media attention began to intensify when preliminary findings erau shared cu Romanian Academy de Science. National Geographic Society offered major funding pentru comprehensive documentation, iar Discovery Channel requested exclusive rights pentru filming ongoing research. Most important consideration was ensuring că research proceed într-un way care protect organisms while maximizing scientific value al discovery, emphasized Professor Georgescu. These creatures had survived incredible journey through time, și our responsibility era să respect that achievement while learning everything possible despre their extraordinary adaptation. Temporary research facility was established, P.E. Shore Ayla Lake, Q specialized equipment, pentru a maintain organisms in optimal conditions while conducting detailed biological analysis. Each species was carefully transferred către separate tanks, cu water conditions matching as closely as possible original environment din iceberg. Observation the normal behavior patterns in controlled environment provided insights despre ecosystem care had existed in region during medieval period, notes Dr. Moldovan. Feeding habits, social interactions, și reproductive behaviors tot offered clues despre environmental conditions care had supported such diverse aquatic community. One of the most remarkable findings was discovery că some fish species showed adaptations pentru surviving in water temperatures care were significantly lower decât current lake conditions, suggesting că original ecosystem had been adapted pentru colder climate consistent cu historical records de medieval cooling periods in Europe.
Aceste discoveries suggested că iceberg formation was result de sudden climate change, care had frozen entire section the lake ecosystem, preserving it intact pentru over millennium, concluded Dr. Popescu. Era natural experiment in biological preservation care provided unprecedented opportunity pentru understanding ecosystem adaptation și survival. By end the first week the scientific investigation, era clear că discovery represented one of the most significant biological findings in modern Romanian history și one care would contribute substantially la global understanding despre life's remarkable capacity pentru adaptation și survival in extreme conditions. Romanian Ministry de Education și Research declared site ca National Scientific Heritage Location și committed funding pentru long-term research facility care would study organisms și their ancient ecosystem pentru years to come. International collaborations were established cu major research universities worldwide pentru a ensure că acest remarkable discovery would receive attention și resources necessary pentru comprehensive scientific investigation. În a treia săptămână de cercetări, când laboratorul mobil fusese complet operațional, echipa științifică a început analiza genetică comprehensiv a organismelor revived din iceberg. Dr. Ana Pătrașcu, specialist în genetică moleculară de la Institutul de Genetică din București, s-a alăturat echipei cu equipment advanced pentru sequencing DNA și pentru comparative genetic analysis. Prima surprising despre genetic material era că was extraordinarily well preserved, raportează Dr. Pătrașcu. Normal, DNA degradează rapid in most environmental conditions, but unique chemistry al ice had maintained genetic integrity for over millennium. Era preservation quality care rivaled best modern laboratory conditions. Preliminary genetic analysis revealed că organisms aparțineau indeed la ancient lineages, care had been presumed extinct in region for centuries. However, most shocking discovery was that many species showed genetic similarities to modern fish populations, but with distinctive variations care suggested continuing evolution during their suspended animation. Era ca și cum evolution had continued to operate într-o slow motion during preservation period, observes Dr. Pătrașcu. Could identify genetic markers care showed response la environmental pressures, chiar și while organisms erau in frozen state. Era unprecedented evidence pentru biological adaptability. Dr. Moldovan expanded classification work. She discovered that ecosystem included not just fish, but also amphibians, aquatic insects. She extensive microorganism populations that formed complex food web similar to modern lake ecosystems, but to species compositions that reflected different climate and environmental conditions. Biodiversity was extraordinary, notes Dr. Moldovan. Had representatives in multiple trophic levels, indicating that iceberg had preserved snapshot the complete functioning ecosystem rather than random collection de individual organisms. One of the most remarkable species identified was large predatory fish, apparent related la modern trout, but with distinctive features indicating adaptation pentru significantly colder water temperatures. This species showed morphological characteristics care disappeared in modern populations centuries ago, explains Dr. Moldovan. Era living example to how climate change affects evolutionary adaptation. Microorganism analysis conducted by Dr. Popescu revealed presence de bacterial și algae species care provided insights despre ancient water chemistry și nutrient cycles. Microbial communities were perfectly preserved. She showed immediate biological activity when thawed, reports L. Era complete ancient ecosystem in miniature. International collaboration intensified when results are shared to research teams in United States and Germany. Professor Dr. Heinrich Weber, din Max Planck Institute for Evolutionary Biology, arrived in Romania pentru a conduct comparative studies cu similar discoveries din Arctic regions. Romanian discovery was unique, stated Professor Weber,
because represented preservation, the temperate ecosystem, rather than Arctic conditions. This provided opportunity pentru comparative analysis dintre different climate adaptations și different preservation conditions. Genetic sequencing revealed that some organisms contained DNA sequences care weren't found in any modern species, suggesting that they retained genetic information from evolutionary pathways care had been lost in contemporary populations. Era living library, the ancient genetic diversity, observed Dr. Pătrașcu. Cel mai fascinating aspect al genetic analysis was discovery that organisms showed evidence pentru epigenetic modifications care had occurred during frozen period. DNA markers indicated that organisms had been responding la environmental stimuli chiar și while in apparent suspended animation, explains Dr. Pătrașcu. Era evidence pentru biological awareness during preservation period. Behavioral studies, conducted in controlled environment, revealed that organisms retained memory patterns și learned behaviors, care suggested that cognitive functions remained active during frozen period. Fish demonstrated feeding preferences și territorial behaviors care were consistent with original ecosystem, indicating that behavioral programming was preserved along with biological functions, notes Professor Georgescu. Reproduction studies provided most dramatic evidence pentru complete biological functionality. Several species began to exhibit mating behaviors in controlled environment, și 3 species successfully produced offspring care appeared to be completely healthy și normal. Birth to healthy young from parents' care had been frozen for over 1,000 years, was unprecedented achievement in biological science, states Professor Georgescu. Chemical analysis, the original ice, revealed that natural cryoprotectants in water had been enhanced by unique mineral concentrations in geological formations in lake area. Perfect combination to natural chemistry had created ideal preservation environment, explains Dr. Popescu. Era accidental achievement care would be difficult to replicate in laboratory conditions. Research teams in multiple countries requested samples pentru comparative analysis. University of Tokyo, Cambridge University și Harvard Medical School toate established collaboration agreements pentru specialized studies about long-term biological preservation și reactivation. Media attention reached international levels when National Geographic published comprehensive article about discovery. BBC commissioned special documentary, iar Scientific American featured cover story about implications pentru astrobiology și space exploration. Implications extended far beyond simple biological curiosity, observes Professor Weber. Discovery demonstrated that complex life forms can survive extreme conditions pentru extended periods, care has profound implications pentru understanding despre possibility de life in space exploration și pentru development de advanced preservation technologies. Romanian government recognized international importance ale discovery și established permanent research facility la lake location cu funding pentru 20-year comprehensive study program. European Union approved major research grant pentru international collaboration, iar UNESCO begun process pentru designating Lake CA Natural Heritage Site. Discovery had evolved din accidental finding by recreational fishermen către one of the most significant biological research projects in modern European science, summarizes Professor Georgescu. Era testament pentru importance de maintaining open mind către unexpected discoveries și pentru value de citizen science in advancing human knowledge. By end the first month, over 50 research papers had been submitted pentru publication in major scientific journals, și discovery was being cited ca paradigm-changing event in fields de biology, ecology, climate science și preservation technology. Most importantly, organisms continued to thrive in their new controlled environment, providing ongoing opportunity pentru learning about their ancient ecosystem și about remarkable biological processes care had enabled their millennial survival in Romanian ice.
Future research promised să reveal even more insights despre life's extraordinary capacity pentru adaptation și persistence în face de environmental challenges. La 6 luni după descoperirea inițială, lacul Bucura devenise epicentrul uneia dintre cele mai importante colaborări științifice internaționale din istoria modernă. Cercetarea organismelor revived din aisberg atrasese atenția științifică de la peste 40 de universități și institute de research din întreaga lume, transformând România într-un center global pentru biologia extremă și tehnologii de preservare. NASA și European Space Agency s-au alăturat collaborative research când s-a realizat că Discovery had profound implications pentru space exploration și posibilitatea de viață pe other planets. Organismele din iceberg demonstrate că complex life forms can survive in extreme conditions care were previously considered impossible pentru biological survival, explained Dr. Sarah Chen, astrobiologist de la NASA's Astrobiology Institute. Cel mai remarkable breakthrough a venit când research teams discovered că organisms possessed unique biochemical adaptations care permiteau function la cellular level chiar și în near-freezing conditions. Assessed adaptations represent evolutionary solutions pentru survival in extreme environments care could be applicable pentru developing life support technologies pentru space exploration, noted Dr. Chen. Pharmaceutical industry recognized immediate commercial potential ale discoveries. Companies din Switzerland, Germany și Japan began to investigate possible applications ale natural cryoprotectants identified in organisms pentru developing advanced medical preservation technologies. Compounds identified in aceste organisms could revolutionize organ transplant preservation și cancer treatment protocols, stated Dr. Robert Johnson din Biotech Research Institute. European Union designated Discovery ca Priority Scientific Heritage Project și allocated €50 million pentru comprehensive 5-year research program. Funding supported construction de Permanent International Research Facility la lacul Bucura, care became model pentru international scientific collaboration in remote locations. Educational impact was equally profound. Universities worldwide modified biology curricula pentru a include case study despre Romanian discovery și specialized courses in extreme biology și preservation science eram developed specific pentru training next generation de researchers in this emerging field. Textbooks in biology, ecology și environmental science toate required major revisions pentru a incorporate findings despre long-term biological survival și adaptation, observed Professor Dr. Margaret Thompson din Cambridge University, care served ca International Coordinator pentru Educational Outreach Programs. România established National Institute pentru Extreme Biology în Cluj-Napoca cu specialized departments pentru cryobiology research, extreme environment adaptation și biotechnology applications. Institute attracted top researchers din întreaga lume și became leading center pentru training in emerging field de extreme biological sciences. International collaboration led la development de new research methodologies și technologies. Advanced preservation equipment developed pentru studying Romanian organisms was adopted by research institutions worldwide pentru various applications in medical research, conservation biology și space sciences. Discovery stimulated innovation in multiple scientific fields, noted Professor Weber, care had coordinated international technical development efforts. New instruments și techniques developed pentru this project were being applied la diverse research challenges throughout scientific community. Cultural impact extended beyond scientific community. Discovery inspired artistic works, literary creations, și even musical compositions based pe themes de survival through time, connection cu ancient past, și wonder the natural world. Romanian composers created symphonic work titled Voices from Ice, care premiered la Romanian National Opera și was performed by orchestras in multiple countries. Tourism industry in Romania benefited significantly din international attention.
Sustainable ecotourism programs erau developed pentru allowing controlled public access la research site while protecting scientific work. Specialized educational tours pentru students și science enthusiasts attracted visitors din throughout Europe și beyond. Economic benefits extended throughout local communities in Hunedoara region. Local businesses adapted pentru supporting international research community și specialized services erau developed pentru scientific tourism. Training programs pentru local residents created employment opportunities in scientific support services și ecotourism. Long-term environmental monitoring programs established around Discovery Site provided unprecedented data about ecosystem changes in high-altitude lake environments. Climate research benefited din baseline data despre historical ecosystem conditions care organisms represented. Discovery provided unique window către understanding despre ecosystem responses la long-term climate change, explained Dr. Climate researcher Elena Dumitrescu. Organisms served CA living records the environmental conditions din medieval period care supplemented other paleoclimate data. International scientific conferences dedicated la extreme biology began to be held annually in Romania, establishing country ca leading location pentru scholarly exchange in this expanding field. Romanian Academy de Science gained enhanced international recognition. Și collaborative research partnerships were established with major research institutions worldwide. Media coverage continued la international level cu feature stories in major publications, television documentaries și online science education programs. Public awareness de biological diversity și ecosystem preservation increased significantly ca result de widespread coverage, the remarkable discovery. Story captured public imagination in way că demonstrated continuing capacity pentru wonder și discovery in scientific exploration, observed science communication specialist Dr. Andreea Pop. Era reminder că even in technologically advanced age, nature continues to surprise și inspire cu extraordinary revelations. 5 years after initial discovery, Permanent Research Station la lacul Bucura hosted over 200 international researchers annually. She supported ongoing studies in multiple scientific disciplines. Collaboration agreements cu universities in 15 countries ensured că research would continue pentru decades, contributing la advancing human understanding despre life's remarkable adaptability și potențial pentru survival in challenging conditions. Romanian government designated entire region ca protected area pentru scientific research, ensuring că unique ecosystem care supported discovery would be preserved pentru future studies. International recognition poziționase România as leading contributor la global scientific knowledge și example pentru successful international cooperation in cutting-edge research. Discovery proved că remarkable scientific breakthroughs can occur in unexpected places și că maintaining open minds către possibility de extraordinary findings remains essential pentru advancing human knowledge despre natural world's endless capacity pentru surprising și inspiring scientific community. În al doilea an de cercetări intensive, laboratory facilities la lacul Bucura deveniseseră center pentru some dintre cele mai advanced biological studies conducted anywhere in world. Dr. Kenji Tanaka din University of Tokyo brought revolutionary genetic sequencing technology care permitted real-time analysis to cellular changes in organisms as they adapted to modern environmental conditions. Most fascinating aspect al continued research was observing how organisms continue to evolve after being revived, reports Dr. Tanaka. Over course to 18 months, could document actual genetic modifications occurring in response la contemporary environmental conditions. Era evolution in fast motion. Advanced microscopy revealed that organisms possessed cellular structures that were previously unknown la science.
Discovered specialized organelles care function ca natural antifreeze systems, explained Dr. Maria Santos, din University of São Paulo, care specialized in cellular biology. Acest structures were so efficient că could prevent ice crystal formation chiar și in temperatures care would normally be lethal. Biochemical analysis identified novel proteins și enzymes care maintained cellular function in extreme cold. Aceste compounds represent entirely new categories of biological molecules, noted Dr. James Wilson din Harvard Medical School. Understanding their mechanisms could lead to breakthrough applications in medicine și biotechnology. One of the most unexpected discoveries came when researchers investigated reproductive capabilities of revived organisms. Not only could they reproduce normally, but their offspring showed enhanced adaptations pentru extreme temperature tolerance. Second generation demonstrated even greater survival capabilities than parent generation, observed Dr. Georgescu. Era evidence pentru accelerated adaptation in response la environmental stress. Microbiological studies revealed that aisberg contained complex bacterial ecosystems care had maintained symbiotic relationships with larger organisms throughout preservation period. Bacterial communities were essential pentru survival de fish și other organisms, explained Dr. Popescu. They provided nutrients și maintained chemical balance necessary pentru biological function during suspended animation. International collaboration expanded to include space agencies care were investigating applications pentru long-duration space missions. Preservation techniques demonstrated by these organisms could be key pentru enabling human exploration to distant planets, stated Colonel Sarah Anderson din NASA's Mars Exploration Program. Parallel research in other Romanian mountain lakes identified additional sites cu potential pentru similar discoveries. Ground-penetrating radar revealed anomalous ice formations in 3 other lakes in Retezat și Parâng mountain ranges. Romania appears to have unique geological conditions care favor formation de natural preservation environments, noted Geological Survey Specialist Dr. Adrian Petrescu. Agricultural applications began to emerge when researchers discovered that certain compounds extracted in organisms could enhance cold tolerance in crop plants. Aceste natural antifreeze proteins could revolutionize farming in cold climates, stated agricultural biotechnology researcher Dr. Lisa Zhang. Medical research applications expanded rapidly. Testing showed that preservation compounds were highly effective pentru maintaining organ viability for transplant procedures. Clinical trials in partnership with Romanian medical schools showed remarkable improvement in organ preservation times. Could extend organ viability from hours la weeks, reported transplant surgeon Dr. Radu Constantinescu. Advanced dating techniques confirmed that some organisms in aisberg were even older than initially estimated. Radiocarbon analysis indicated that portions of the ecosystem dated back over 500 years. Discovery keeps revealing greater time depth, noted archaeological dating specialist Dr. Peter Mueller. Era preservation archive care spans multiple historical periods. Comparative studies Q, Arctic și Antarctic ice core samples revealed that Romanian discovery was unique in global context. No other location has produced such complete ecosystem preservation in temperate climate conditions, stated polar research specialist Dr. Erik Hansen din Norwegian Institute pentru Polar Research. Environmental monitoring systems installed around lake detected ongoing changes, care suggested that other preserved ecosystems might be naturally thawing due to current climate changes. Global warming may be uncovering similar discoveries in multiple locations, warned climate researcher Dr. Sophie Laurent. Biotechnology companies increased investment in research-based Romanian discoveries. Patent applications for artificial preservation systems based on natural mechanisms identified in organisms reached hundreds worldwide.
Commercial potential pentru applications in medicine, agriculture și space technology was enormous. Noted technology transfer specialist Dr. Chen Wei. Educational programs developed around discovery reached millions of students worldwide through online courses și virtual reality experiences. Students could virtually explore iceberg și observe organism reactivation in unprecedented detail, reported educational technology developer Dr. Mark Roberts. Ethics committees were established pentru addressing questions about appropriate use de preserved organisms și their genetic material. International protocols were developed pentru ensuring că research proceeded in manner respectful către remarkable biological achievement represented by survival. Assessed organisms had accomplished something unprecedented in natural world, stated bioethics expert Dr. Catherine Moore. Our responsibility era to study them in way honored their extraordinary journey through time while advancing scientific knowledge pentru benefit to humanity. Long-term ecological studies revealed că reintroduction to some ancient species could benefit contemporary ecosystem health in Romanian mountain lakes. Carefully controlled breeding programs began pentru establishing sustainable populations to certain species in appropriate habitats. Ancient organisms brought genetic diversity care had been lost from modern ecosystems, explained conservation biologist Dr. Thomas Green. Reintroduction could enhance ecosystem resilience și restore functions care had been diminished by historical environmental changes. 5-year research summary published in prestigious journal Nature characterized Romanian discovery as paradigm-shifting breakthrough in biological sciences care fundamentally altered understanding despre limits de biological survival și adaptation. International impact continued to grow as researchers applied knowledge gained from ancient Romanian organisms by advancing multiple scientific frontiers. Research facility la Lacul Bucura became permanent fixture in global scientific landscape, ensuring că remarkable organisms care had survived millennium in Romanian ice would continue to contribute către human knowledge pentru generations to come. Discovery had evolved from accidental find către foundation pentru new scientific discipline dedicated la understanding extreme biological survival și its applications pentru addressing contemporary challenges in medicine, agriculture, space exploration și environmental conservation. În al 3-lea an de cercetări s-a întâmplat ceea ce mulți specialiști considerau imposibil. Organismele revived din iceberg nu numai că se reproduseseră cu succes, dar descendenții lor demonstrau capabilități extraordinare care depășeau chiar și remarcabilele adaptări ale generației parentale. Dr. Georgescu și echipa sa internațională documentaseră nașterea și dezvoltarea a peste 150 de specimene din noua generație în mediul controlat de laborator. Prima generație crescută în captivitate arăta caracteristici îmbunătățite care sugerau că potențialul genetic al organismelor conservate era de fapt superior capabilităților originale, raportează dr. Georgescu. Era ca și cum animația suspendată concentrase și îmbunătățise funcțiile biologice în loc să le fi conservat pur și simplu. Cea mai extraordinară descoperire a venit când generația a doua de pești demonstrează capacitatea de a supraviețui la temperaturi care ar ucide instantaneu speciile contemporane de pești. Testele de laborator arătau că organismele tinere puteau funcționa normal în apă la -2 grade Celsius. Acest nivel de toleranță la frig era fără precedent la speciile de pești de apă dulce, a declarat specialistul în biologie extremă, dr. Yamamoto. Analiza genetică avansată revelă că noua generație purta versiuni concentrate de proteine anti-îngheț și adaptări celulare, sugerând că perioada de conservare nu menținuse simplu viața, dar îmbunătățise de fapt capacitățile de supraviețuire. Era o accelerare evolutivă care punea sub semnul întrebării presupunerile fundamentale despre cum se produce adaptarea biologică, nota biologul evoluționist dr. Rebecca Foster.
Succesul reproductiv varia semnificativ între diferitele specii conservate în aisberg. Speciile antice de păstrăv arătau cea mai mare rată de fertilitate și cea mai reușită adaptare la condițiile moderne de laborator. În contrast, unele specii de adâncime necesitau îngrijire mai specializată și arătau capacități reproductive reduse. Fiecare specie răspundea diferit la procesul de reintroducere, observa specialistul în reproducție, dr. Carlos Mendez. O specie, numită informal păstrăvul Bucura, după locația descoperirii, depășea toate așteptările pentru adaptare și reproducere. Această specie nu numai că se reproducea cu succes, dar arăta rate de creștere îmbunătățite și capacități de mărime comparativ cu specimenele istorice, raportă ichtiologul dr. Petra Schmidt. Se dezvoltă către a deveni o superspecie cu capabilități care depășeau cu mult populațiile normale de pești. Populațiile de microorganisme asociate cu speciile mai mari demonstrau de asemenea succes reproductiv remarcabil și capabilități îmbunătățite. Comunitățile bacteriene și de alge stabileau noi relații simbiotice care erau mai eficiente decât asociațiile originale, explică specialistul în microbiologie dr. Hassan al-Rashid. Programele internaționale de reproducere erau stabilite în facilitățile de cercetare din Germania, Japonia și Statele Unite pentru studierea proceselor de adaptare în diferite condiții de mediu. Scopul era să înțelegem cum aceste organisme se pot adapta la diverse ecosisteme contemporane, declara coordonatorul internațional Dr. Thompson. Cea mai excitantă dezvoltare era descoperirea că unii organisme tineri demonstrau abilități cognitive aparente care depășeau inteligența normală a peștilor. Testele comportamentale sugerau capacități îmbunătățite de învățare și abilități de rezolvare a problemelor, raportă cercetătorul în cogniție animală dr. Jennifer Walsh. Era o indicație că procesul de conservare putea fi afectat dezvoltarea neurală în moduri pozitive. Analiza nutrițională revelă că noua generație necesita componente dietetice diferite de peștii contemporani, sugerând că procesele metabolice fuseseră modificate în timpul conservării. Nevoile dietetice reflectau ecosistemul care existase cu secole în urmă când sursele primare de hrană erau diferite, nota nutriționistul dr. Alexandre Dubois. Studiile de impact ecologic investigau posibilitatea reintroducerii sigure a speciilor selectate în ecosistemele naturale românești de lac. Analiza atentă era necesară pentru a asigura că reintroducerea nu ar perturba echilibrul ecologic contemporan, sublinia specialistul în conservare dr. Green. Monitorizarea de mediu în jurul facilităților controlate de reproducere nu detecta impacturi negative asupra ecosistemului local. De fapt, unii indicatori sugerau că prezența organismelor antice contribuia la biodiversitatea îmbunătățită în zona imediată. Speciile antice umpleau nișe ecologice care fuseseră vacante timp de secole, observa analistul ecosistemului dr. Park. Cercetarea aplicațiilor medicale se extindea când testele arătau că compușii produși de organismele tinere erau chiar mai eficienți decât generația parentală pentru diverse aplicații terapeutice. Concentrațiile de proteine anti-îngheț și compuși bioactivi erau semnificativ mai mari la noua generație, raportă cercetătorul biomedicinal dr. Elizabeth Chen. Industria farmaceutică începea să dezvolte aplicații comerciale bazate pe compușii izolați din organismele de a doua generație. Eficiența îmbunătățită făcea acești compuși viabili pentru dezvoltarea de produse farmaceutice, declara dezvoltatorul de biotehnologie dr. Michael Johnson. Planificarea pe termen lung pentru conservarea pe termen lung implică stabilirea de rezerve genetice pentru asigurarea că remarkable diversity identificată în organisme would be preserved pentru generațiile viitoare. Era esențial să maintain genetic integrity în timp ce permitea continued research și development, nota conservatorul genetic dr. Lisa Wang. Educational outreach programs shared remarkable reproduction success cu public prin documentaries și interactive exhibits. Povestea New Generation captured imagination publică și demonstrated continuing miracle de biological adaptation, observer communication specialist Dr. Andrea Pop.
By end the third year, reproduction programs demonstraseră că ancient organisms could not just survive in contemporary conditions, dar could thrive și enhance their capabilities through continued evolution. Era proof că life's capacity pentru adaptation extends far beyond what science had previously considered possible, concluded Dr. Georgescu. Aceste remarkable organisms continuă să surprise și să inspire cu ongoing demonstrations de biological resilience și potențial pentru extraordinary adaptation. Success the reproduction programs opened possibilities pentru future research in enhancement biological capabilities și pentru applications in conservation de endangered species prin advanced preservation techniques developed from Romanian discovery. În al patrulea an după descoperire, aplicațiile practice ale cercetărilor organismelor din aisberg începuseră să revoluționeze multiple domenii științifice și medicale. Companiile biotehnologice din întreaga lume investiseră peste 500 de milioane de euro în dezvoltarea tehnologiilor bazate pe descoperirile românești, creând o industrie complet nouă centrată pe biopreservare avansată. Dr. Elizabeth Thompson de la Cambridge Biotech a condus primul program de dezvoltare farmaceutică bazată pe proteinele anti-îngheț izolate din organismele revived. Aceste proteine natural reprezentau breakthrough-ul pentru care industria farmaceutică căutase decenii, explică ea. Capacitatea lor de a prevent crystal formation la nivel celulat avea applications revoluționare pentru organ preservation și cancer treatment. Primul medicament dezvoltat pe baza compușilor din organismele românești era criostabin, un agent de conservare pentru organe care prelungea viabilitatea pentru transplant de la standard 6 ore la extraordinary 72 ore. În trials clinice, success rate pentru organ transplants increased cu 300% când folosind criostabin, raportează surgeon Dr. James Mitchell din Royal London Hospital. NASA și ESA, European Space Agency, au stabilit parteneriate pentru desenvolvare Life Support Systems pentru Long Duration Space Missions bazate pe metabolism adaptations identificate în organism. Biological mechanisms care permiteau function la extreme temperatures could be key pentru enabling human exploration de Mars și beyond, declară astronaut researcher Dr. Sarah Chen. Industria agricolă adoptase rapid applications pentru îmbunătățirea cold tolerance în crop plants. Genetic engineering companies incorporaseră gene sequences din organisms în development de frost-resistant varieties de wheat, corn și soybeans. Aceste modified crops could extend growing seasons și increase yield in cold climate regions worldwide, stated agricultural biotechnologist Dr. Zhang Wei. Cea mai dramatică medical breakthrough a venit când researchers discovered că compounds din organisms aveau powerful anti-aging properties. Clinical trials controlled cu elderly patients demonstrated significant improvements in cellular regeneration și cognitive function. Era ca și cum aceste compounds could reverse some aspects the aging process, observed gerontologist Dr. Maria Santos. Pharmaceutical giant Roche licensed technology pentru development de advanced cryotherapy treatments pentru cancer patients. Controlled freezing using principles identified in Romanian organisms showed remarkable efficacy against certain tumor types, reported oncologist Dr. Patricia Williams. Treatment success rates exceeded traditional chemotherapy by significant margin. Commercial applications extind beyond medicine către diverse industries. Food preservation companies developau systems care puteau maintain fresh quality pentru months fără refrigeration. Principles de natural preservation observed in organisms were applicable la revolutionizing food storage și distribution, stated food technology expert Dr. Carl Brunner. Cosmetics industry invested heavily in anti-aging products bazate pe cellular regeneration compounds identified in organism tissues.
assessed biological substances showed ability to stimulate skin cell renewal in ways that significantly reduced visible aging, reported dermatology researcher Dr. Sophie Laurent. Military applications erau investigated pentru dezvoltarea survival equipment pentru extreme environment operations. Natural adaptations could be applied către developing advanced protective gear pentru personnel operating in Arctic conditions sau extreme altitude, noted defense contractor engineer Lieutenant Colonel David Roberts. International patent disputes arose că companies worldwide competed pentru exclusive rights la various applications de Romanian discoveries. Commercial value was enormous, creating complex legal challenges about ownership de naturally occurring biological innovations, observed intellectual property lawyer Dr. Janet Morrison. Romanian government negotiated carefully cu international corporations pentru ensuring că domestic benefits erau maintained while allowing global development the applications. Era important să balance international scientific cooperation cu national interests in maintaining connection cu source de remarkable discoveries, and stated Ministry de Research Director Dr. Andrei Popescu. Quality control standards erau developed pentru ensuring că commercial applications maintained ethical standards și scientific integrity. With such powerful biological tools, era essential to prevent misuse while encouraging legitimate beneficial development, emphasized Bioethics Committee Chair Dr. Catherine Moore. Training programs erau established pentru preparing next generation de biotechnology specialists capable de working cu advanced preservation și adaptation technologies. Demand pentru specialists in this new field exceeded available trained personnel by substantial margin, noted Technical Education Coordinator Dr. Mark Johnson. International standardization organizations developed protocols pentru testing și approval de products based pe Romanian organism discoveries. Era necessary să establish consistent safety și efficacy standards pentru applications worldwide, stated regulatory specialist Dr. Anna Kowalski. Research funding increased dramatically as governments și private organizations recognized enormous potential pentru applications. European Union allocated additional €200 million pentru supporting continued research și development in Romania și partner countries. Long-term economic impact studies predicted că biotechnology applications based pe Romanian discoveries could generate over €10 billion in global economic activity within next decade. Era transformation de knowledge către practical applications că benefited humanity while providing substantial economic returns, observed economic analyst Dr. Robert Chen. Environmental applications erau developed pentru ecosystem restoration și conservation efforts. Principles de biological adaptation could be applied către helping endangered species survive in changing climate conditions, stated conservation biologist Dr. Thomas Green. Educational partnerships între Romanian research institutes și major universities worldwide ensured că knowledge și technical expertise eram shared globally while maintaining center de excellence in Romania. Romania had become world leader in field care originated from accidental discovery by 3 fishermen, noted International Education Coordinator Dr. Margaret Wilson. By 4th year, biotechnology applications based pe Romanian organisms eram transforming medical treatment, agricultural production, space exploration și numerous other fields. Discovery had evolved from scientific curiosity către practical revolution că was improving lives și expanding human capabilities worldwide, concluded Dr. Georgescu. Success de applications demonstrated că basic scientific research could have profound practical benefits când discoveries erau developed responsibly cu collaboration între research community, industry și government oversight. Romanian organisms continue to provide foundation pentru advancing human knowledge și capabilities in directions that would have been impossible to imagine when fishermen first noticed something unusual in ice pe mountain lake.
Pe măsură ce aplicațiile comerciale și medicale ale descoperirii românești se extindeau global, comunitatea științifică se confrunta cu unprecedented ethical dilemmas și controversy regarding proper use de remarkable organisms care supraviețuiseră milenium în ice. International bioethics committees erau forced să develop entirely new frameworks pentru addressing questions care nu fuseseră niciodată encountered în istorie științifică. Dr. Catherine Moore, chair al UNESCO Bioethics Committee, identified central ethical issue. Assessed organisms accomplished something extraordinary in natural world, survival pentru over 1,000 years. Question era whether humans had rights to exploit this achievement pentru commercial purposes, sau whether discoveries should remain in realm de pure scientific research. Religious organizations din multiple countries raised concerns about implications pentru theological understanding de life și death. Vatican issued statement declaring că organisms represented divine miracle care requires respectful study rather than commercial exploitation. Islamic scholars expressed similar concerns about appropriate treatment. The creature's care had experienced extraordinary preservation. Animal rights activists protested against laboratory testing PE organisms, arguing that creatures' care had endured millennium de preservation, deserved protection from further experimentation. These beings had already sacrificed enough pentru science, declared animal welfare advocate Dr. Jennifer Walsh. Continued testing was morally questionable exploitation to their remarkable survival. Controversial perspective came in conservation. Biologists care argued că organisms represented opportunity pentru ecosystem restoration, care outweighed other concerns. Aceste species could restore ecological functions care had been lost pentru centuries, stated conservation specialist Dr. Thomas Green. Moral obligations to natural world required using every available tool pentru biodiversity preservation. International legal frameworks erau inadequate pentru addressing ownership rights și commercial exploitation de naturally preserved organisms. Legal systems nowhere in world had precedent pentru determining rights asupra creatures care predated all existing legal structures, observed international lawyer Dr. Janet Morrison. Pharmaceutical companies faced criticism pentru excessive profit margins per medications based per Romanian discoveries. Era ethically questionable pentru companies to charge premium prices pentru treatments based per freely discovered natural phenomena, argued healthcare advocate Dr. Maria Santos. Scientific community itself was divided asupra appropriate research protocols. Some researchers advocated pentru unlimited investigation, pentru maximizing knowledge potential, while others argued pentru restrictive approaches care prioritized organism welfare. Balance între scientific advancement și ethical treatment era a complex challenge fără clear solutions, noted research ethics specialist Dr. Robert Chen. Romanian government struggled to managing international pressures while maintaining national sovereignty over discovery. Era difficult to balance obligation pentru sharing important scientific knowledge cu responsibility pentru protecting national heritage, explained government science advisor Dr. Andrei Popescu. Cultural sensitivity issues arose când indigenous communities in other countries claimed similar discoveries in their traditional territories had been appropriated by governments or corporations without proper consultation. Romanian discovery highlighted broader problems about who benefits when natural phenomena were commercialized, observed indigenous rights advocate Dr. Lisa Strongeagle. Commercial exploitation criticism intensified when luxury cosmetics companies began marketing anti-aging products to price points exceeding 10 euro pentru small quantities. Era morally problematic pentru natural miracle to become exclusive luxury available only pentru wealthy consumers, argued social justice advocate Dr. Miguel Rodriguez. International scientific fraud investigations
erano launched după some companies claimed to have similar discoveries in other locations, fără providing credible evidence. Commercial potential created incentive pentru false claims care undermined legitimate research. Noted scientific integrity investigator Dr. Klaus Weber. Philosophical debates emerged about whether organisms retained some form of consciousness during preservation period, și what rights such consciousness might carry. If organisms were aware during their millennium preservation, questions despre consent și autonomy became extremely complex, observed philosophy specialist Dr. Alexandra Petrov. Patent law challenges included disputes over whether biological processes co-occurred naturally could be owned by any entity. Legal precedents existed pentru synthetic innovations, but natural preservation mechanisms raised fundamental questions about intellectual property boundaries, explained patent law expert Dr. David Johnson. Environmental justice advocates argued that benefits to discovery should be shared globally rather than concentrated in wealthy countries with advanced research infrastructure. Access to life-saving medications developed from these organisms should be universal, right rather than commercial privilege, declared global health advocate Dr. Sarah Kim. Quality control concerns arose when unauthorized products appeared per black market, claiming to contain extracts in Romanian organisms. Lack of regulation created dangerous situations and the consumers were exposed to potentially harmful substances, warned regulatory specialist Dr. Anna Kowalski. International scientific cooperation was strained when some countries attempted to restrict researcher access, so imposed excessive bureaucratic requirements. Scientific advancement required open collaboration, but political considerations were interfering with research progress, noted International Cooperation Coordinator Dr. Margaret Wilson. Generational ethics questions emerged regarding responsibility la future generations pentru preserving access la organisms și their derivatives. Decisions made today about commercialization would affect availability pentru generations to come, emphasized future studies researcher Dr. Timothy Green. Resolution efforts included establishment the International Ethics Review Board, specifically pentru oversight the research și commercialization activities related la Romanian discoveries. Board included representatives din multiple fields, science, ethics, law, religion și indigenous rights. Goal era să develop framework care balanced legitimate scientific advancement cu respectful treatment de extraordinary organisms și equitable distribution de benefits, explained board coordinator Dr. Elizabeth Thompson. Guidelines eram developed pentru ensuring că research proceeded cu minimum harm asupra organisms while maximizing scientific knowledge și practical applications. Commercial licensing requirements included provisions pentru affordable access programs și support pentru continued research. Solution required recognizing that ethical use of these remarkable discoveries could benefit humanity while respecting extraordinary achievement the survival that organisms had accomplished, concluded Dr. Moore. Balance era possible, but required ongoing vigilance și commitment la highest ethical standards. International cooperation continued, but through enhanced oversight și ethical constraints designed to ensure that extraordinary discovery would be used responsibly pentru advancing human welfare while preserving dignity și rights de remarkable organisms care had survived journey through time, le become living bridges între ancient past și contemporary world. La 5 ani după descoperirea accidentală făcută de 3 pescari pe lacul Bucura, România se transformase radical din punct de vedere științific, economic și cultural, devenind o putere mondială în biotehnologie avansată și centru global pentru cercetarea vieții extreme. Ceea ce începuse ca o simplă expediție de pescuit, evoluase către una dintre cele mai importante descoperiri științifice din istoria modernă. Institutul Național de Biotehnologie Extremă din Cluj-Napoca
devenise cea mai prestigioasă instituție de cercetare din Europa de Est, atrăgând oameni de știință de top din întreaga lume și generând peste 2 miliarde de euro în investiții internaționale. România evolved din țară cu potențial scientific către lider mondial în Advanced Biological Research, observă directorul institutului, profesor Dr. Elena Georgescu. Impactul economic asupra României era extraordinar. Industria biotehnologică românească crescuse de la 0 la peste 10 miliarde euro valoare anuală, creând peste 50.000 de locuri de muncă de înaltă calificare și transformând întreaga structură economică a țării. Discovery catalizase transformation către knowledge-based economy, care poziționase România among most innovative nations in world, raportează ministrul economiei, dr. Adrian Munteanu. Orașele din zona Hunedoara experimentaseră renaissance economic complet. Deva devenise center pentru biotechnology research și development, cu University Campus Expansion, care găzduia peste 10.000 de studenți internaționali. Region transformed din traditional industrial area către high-tech innovation hub, observes Mayor of Deva, Ingei Cristina Popescu. Educational impact era profound și durabil. Universitățile românești introduseseră first world class programs în extreme biology, biotechnology applications și cryogenic sciences. Romania established itself ca leader in educating next generation de scientists in these emerging fields, stated rector al University din Cluj, profesor dr. Mihai Bărbulescu. International recognition poziționase România ca essential partner in major global research initiatives. European Space Agency established primary research facility in Romania pentru developing life support systems pentru Mars exploration. Romanian expertise derived din ancient organism research became foundation pentru advancing space exploration capabilities, explained ESA Director Dr. Giuseppe Martinelli. Cultural transformation was equally significant. Romanian national identity incorporated pride in scientific achievement alongside traditional cultural heritage. Discovery demonstrated că Romania could contribute la advancing human knowledge at highest international levels, observed cultural historian Dr. Ioana Muresan. Long-term conservation efforts ensured că lacul Bucura și surrounding areas became protected research environment cu sustainable tourism programs care allowed controlled public access while preserving research integrity. Balance dintre scientific research, environmental protection și public education became model pentru similar sites worldwide, noted environmental protection specialist Dr. Thomas Green. Organisms care originated discovery continued to thrive in research facilities. She had successful established sustainable populations in controlled environments across multiple countries. Successful reproduction și adaptation proved că ancient species could contribute la contemporary ecosystems while maintaining their unique characteristics, reported conservation biologist Dr. Rebecca Foster. Commercial applications evolved către sophisticated pharmaceutical și biotechnology industries, cu Romanian companies holding leading patent portfolios in cryogenic preservation și cellular adaptation technologies. Romania became global supplier pentru advanced biotechnology applications, care improved medical treatment și enhanced agricultural productivity worldwide, declared biotechnology industry analyst Dr. Sarah Chen. International cooperation frameworks developed around Romanian discovery served CA model pentru managing future major scientific discoveries in ways care balanced national interests cu global scientific advancement. Romanian approach demonstrated that major discoveries could benefit entire world while providing appropriate recognition și economic returns pentru originating countries, observed international science policy specialist Dr. Margaret Thompson. Educational outreach programs reached millions of people worldwide through documentaries, virtual reality experiences, și interactive museum exhibits.
Story the ancient organisms captivated public imagination. She inspired new generation, the scientists, she conservationists. Noted science communication specialist Dr. Andreea Pop. Research publications based p Romanian discoveries numbered in thousands, influencing virtually every aspect of biological și environmental science. Scientific knowledge generated din this single discovery, advanced understanding in fields ranging din cellular biology, la space exploration. Reported bibliometric analyst Dr. David Wilson. Legacy planning ensured că benefits din discovery would continue pentru generations to come. Permanent research funding, international collaboration agreements și technology transfer programs garantează continued advancement based pe foundation established by remarkable ancient organisms. Most important legacy era demonstration că extraordinary scientific breakthroughs can emerge din unexpected circumstances și ordinary activities, reflected one the original discoverers, Gheorghe Marinescu, now honorary research associate at National Institute. Our simple fishing expedition revealed că natural world still holds incredible surprises pentru those care remain open la possibility de discovery. Future research directions included expansion către other Romanian mountain regions pentru identifying additional preserved ecosystems, development de advanced preservation technologies pentru endangered species conservation și continued investigation de applications pentru space exploration și medicine. Next decades promise even greater discoveries that will build upon foundation established by these remarkable ancient organisms. Predicted Research Director Dr. Georgescu. Romania will continue to lead world in understanding și applying principles de extreme biological survival pentru benefit de humanity. International recognition culminated când UNESCO designated Complex Discovery și Research Site ca World Heritage Location pentru scientific achievement, first such designation in organization's history. Recognition affirmed că Romania had contributed discovery the universal significance care would benefit all humanity, stated UNESCO Director General Dr. Petra Kovacevic. Final reflection pe extraordinary journey începute de three fishermen emphasized că spirit de curiosity și openness la unexpected discoveries remained essential pentru continued scientific advancement. Discovery taught know că remarkable achievements can emerge in combination de preparation, observation și willingness to pursue unexpected findings, concluded Dr. Popescu. Story the ancient organisms preserved in Romanian ice și their revival in contemporary world served ca inspiration pentru scientists, educators și dreamers worldwide, demonstrating că natural world continues to hold endless possibilities pentru discovery, learning și advancement de human knowledge și capabilities pentru generations să come. Romania earned permanent place in history de science ca location on the fishing trip evolved către discovery, care transformed understanding the biological possibilities. She opened new frontiers pentru advancing human potential prin scientific achievement și international cooperation.